Procurorii și-au ales reprezentanții în Consiliul Breslei, așadar CSP-ul va avea 5 membri noi. La adunarea generală au participat peste 80% dintre procurori. De această dată, solicitarea de întrerupere a ședinței nu a fost sprijinită de adunarea generală și alegerile au reușit. În noul Consiliu Superior al Procurorilor au fost aleși Dumitru Obadă, Aliona Nesteru, Eduard Pană, Elena Roșior și Olesea Vârlan. Adunarea Generală a Procurorilor a fost întreruptă în luna august. Candidații care nu trecuseră prevetingul au obținut reevaluarea la Curtea Supremă și au blocat alegerile. Ulterior au fost respinși din nou de Comisia Preveting și de această dată procurorul Vitalie Codreanu a cerut amânarea. Dacă îți permiteți să ne expunem în peșmondul acestei ceri, dumneavoastră să înțelegeți care este sensul acestei ceri, care sunt solicitări și de ce anume noi insistăm ca cererea să fie pusă pe rost sau să fie examinată anume în faza inițială a ședinței de astăzi. Cererea nu a fost totuși susținută. Dumneavoastră ați contestat, după cât eu cunosc hotărârile Comisiei, deci la Superiorul Curtea Supremă, deci cererea dumneavoastră de contestare a lor în Curtea Supremă de Justiție nu suspendă sau nu au efect asupra petrecerii concursurilor la care dumneavoastră participați. Potrivit rezultatelor, cele mai multe voturi au fost acumulate de reprezentantul Procuraturii Generale Dumitru Obadă, 413. Este important să ne asumăm mandatul care este prevăzut în Constituție. Da? Oamenii trebuie să-și asume funcția, să-și traseze prioritățile. Sunt foarte multe probleme care trebuie, în primul rând, ca să asigurăm funcționalitatea mecanismului întreg. Împreună cu Corpul de Procurori urmează să realizăm acele aspirații și strategii care sunt puse în fața instituției și să ducem la consolidarea procuraturii cu multă încredere din partea societății, cu rectitudinea să fie pe primul plan. Iuri Lealin de la Procuratura Generală a obținut cele mai puține voturi, doar 49. Contracandidatul a fost foarte puternic, un CV foarte impresionant și eu cred că Procuratura chiar a avut de câștigat. Iuri Lealin și Mariana Kerpec vor fi membrii supleanți ai CSM. Alegerile au fost validate, deși rezultatele au fost contestate de candidații care nu au trecut testul integrității. Prioritatea noului Consiliu ar trebui să fie politica de cadre. În primul rând așteptăm foarte clar de blocarea și foarte rapid de blocarea situațiilor promovare, de blocarea funcțiilor sau funcțiilor ocupate prin interimat la nesfârșit, promovarea noilor procurori sau procurorilor tineri în funcții. Vreau să transmit următoarele componenți, cel puțin trei îndemnuri. Un îndemn, vreau să-i văd cât mai consolidați astfel că să reușească să promoveze acele principii esențiale care constituie fundamentul profesiei de procuror. Ministra Justiției Veronica Mihailov-Moraru, membră din oficiu a Consiliului Procurorilor, a lipsit de la adunarea generală, dar a scris pe rețelele de socializare că prin eforturi comune, colaborare și dialog constructiv vor fi atinse realizări în justiție și combaterea corupției. Noua componență a Consiliului urmează să aleagă Procurorul General. Pe lângă cei 5 membri aleși din CSP, mai fac parte 4 reprezentanți ai societății civile, numiți de Parlament, Guvern, Președinție și Academia de Științe. Președintele Consiliului Superior al Magistraturii este membru din oficiu. Potrivit amendamentelor recente, avocatul poporului nu va mai face parte din Consiliul Superior al Procurorilor, începând cu anul viitor, iar ministrul Justiției va fi exclus în 2026.